Salut! Alex sunt și îți urez bun venit pe canalul Osteomăcreanu. Cu acest video deschidem seria de postări săptămânale pe YouTube, unde vei putea găsi complexe de exerciții specifice anumitor afecțiuni, anumitor dureri sau anumitor condiții de funcționare greșită a organismului. Așa că te încurajez să îmi lași în comentariu mai jos o cerință de-a ta sau orice durere ai. Nu mă interesează să-mi dai o descriere medicală, mă interesează foarte tare să-mi descrii durerea așa cum o resimți tu, pentru că în funcție de asta eu voi putea decide ce este mai ok și voi face setul de exerciții pe care cu siguranță îl vei găsi aici pe canal. Așa cum ai văzut și în video, o să vreau astăzi să vorbim despre mușchiul romboid și am ales 3 exerciții pe care le vei putea face singur acasă, acum dacă și tu ai întâlnit durerea pe care o să ți-o descriu. Dar înainte de a începe să facem exercițiile, o să vreau să discutăm puțin despre mușchiul romboid, ce face, ce este el, unde se poziționează și, foarte important, cum doare. Contează foarte mult cum doare, pentru că în funcție de asta îți poți da tu singur seama de acasă care este stadiul și care este durerea pe care tu o resimți. Mușchiul romboid este mușchiul ce face legătura dintre coloană și omoplată. Acțiunea lui prin contracția musculaturii și implicit scurtarea fibrelor musculare este aceea de a trage omoplatul către înapoi. Când vorbim de mișcarea lui, mușchiul romboid este cel care va fi implicat în orice mișcare pe care o facem de a duce brațul către înapoi. Durerea generată de mușchiul romboid este resimțită de la nivelul coloanei către omoplată. De multe ori este ca un traiect și se resimte mai puternic atunci când ai tendința de a mișca umărul către înapoi. Mai există și a doua condiție de durere sau de simptom pe care o generează mușchiul romboid și aceea este o durere punctiformă. Mulți pacienți o descriu ca fiind o durere a unui cui înfipt în spate. Durerea aceasta este de multe ori condiționată sau este generată de către o afecțiune de la nivelul zonei cervicale, regiune despre care vom discuta în videourile care urmează. Acum, înainte să începem, dă un subscribe acestui canal, apasă și butonul de notificare, pentru că în felul ăsta vei putea fi anunțat de fiecare dată când postez. Și, încă o dată vin și spun, nu ezita să-mi lași mai jos un comentariu cu durerile pe care le ai tu. Și în funcție de asta, eu voi face următorul set de exerciții și îl voi posta sub forma unui filmuleț aici pe canal. Spor la treabă! Înainte de începe, o să te rog să ții cont de câteva lucruri pe care le vizez pentru a lucra cât se poate de corect. Eu îți voi prezenta un set de exerciții exact la fel cum sunt și cele de pe platforma Osteomăcreanu. Adică de la început până la final tu vei putea lucra împreună cu mine și am rugămint ca să lucrezi în tempoul pe care l-am și eu. Nu încerca să te grăbești, nu scurta durata de execuție, pentru că în acest fel nu faci nimic altceva decât te furi pe tine. Viteza de execuție este clar stabilită pentru că în felul ăsta îi dăm voie mușchiului și articulației să resimtă în totalitatea ei mișcarea pe care noi încercăm să o imprimăm. Așa că nu rămâne decât să spun spor la treabă.